Bună ziua, în acest videoclip o facem un vlog. Primul episod, provocările mele. Nu bine, am nu să arăt calculatorul pe acolo în partea aia și tot să mișc camera, n-aș fi. Nu bine, provocările stați. Una îmi zice să mă prefac nebună. Na, hai să începem. Stai mă că nu stă bine camera. Ce pana mea stai pe zoom? Perfect! La bună. Mă fac nebun, la bună. La bună. Asta e că e un mă zice să fac un banc. Să fac ce banc? Hai mă că știu că bulul meu și-o găsit 5 lei pe jos și am zis la bunica sa, buni, am găsit 5 lei. Și-o zis bunica sa că ce-i pe jos rămâne. Și mere bunica sa cu bună, zice, bunica sa soteica, zice, bunica sa, bulă ajută-mă. Zice, bulă, ce-i pe jos rămâne. No, asta, nu știu câte episoade o să fac, sunt începător, deci nu mă place ceva, nu vă uitați. Păi, da. Una zice să fac mâncarea cu căreata și apa. Da, bine, nu fac când deja afară și așa ploaie. Da, ploaie. Și la încep să mânc afară și să fac ceva în așa. Să mă uit la întrebări. Asta nu e bună, nici asta, nici asta. Hai mă, că asta e bună. Zice una să mă duc și să îmi iau 2 tricouri pe mine. Merită? Merită. 5 minute și să înapoi. Un minut și să înapoi. Lăsați-o mie să iau cu mine. De-aia m-am dus până jos că acum am mutat în altă cameră și încă nu m-am mutat în trecă. M-am plăcat tot mine, m-am dus aici. Fac. Repede. Oh my god. Ce n-aș mai putea mai putea. La bine. Uitați-vă, am dat tricouri. Să nu ziceți, fiți atenți. Lăsați că mă duc să dau jos. Că deja urlă. Stai. Că mai am și îmi scrie una în comentariu că să rămân cu el pe tot parcursul filmării. Fuck. Lăsați-mă ca gurele să-l acuzez. Asta pentru care stați în mult. Nu-i bună. Ai, m-am dat. Stați un minut că mi-o dat la capul. Îmi zice una să mă prefac că dansez la bală. Hai. Hai că fugem minus. Cum vrăiesc, mi-am luat acest tricou în tare cald de aici, vreau să stau la etaj, în tare cald și o să dau cu tricou. Acest videoclip s-a terminat, eu sunt Debbie și am luat la sfârșit.